Nu cred în faza aia cu antreprenorul la început de drum, trebuie să de dimineața până seara și în weekend și să crape dracu splina în el și să-i crape creierul și să Păi și acum îmi spui asta? Exact. Asta îmi place să văd eu la întâlnirile astea cu antreprenori, cu oameni care le zice. Nu. Când ești cu capul în operațional, n-ai cum să gândești strategic. Dacă aveți startup-uri, sunt absolut sigur că cei mai mulți dintre voi faceți greșeala asta. Atât luați la pilă și frecați produsul ăla pe care vreți să-l vindeți sau serviciu, încât nu vă dați seama că lumea trece pe lângă voi și în loc să rearuncați dragul pe piață, că îl ia lumea la pilă și vi se explică ce e greșit la el, ba și testați, stați cu produsul ăla. Și al doua greșeală, și cu asta am un prieten care zice, și cu asta am încheiat și nu termină niciodată, dar eu nu voi face asta, e că atâta o băgat bani în produs și nu mai au bani de marketing. Și au un produs minunat pe care știu eu și încă 3 proști. Și ne uităm la el, excepțional produs. O să falimentez. Că nu funcționează. Americanii nu-s proști degeaba. Americanii zic așa, mai bine nu am produsul meu, n-am făcut eu nimic, dar am bani în marketing, că iau de la colega, îi dau o dungă albastră și l-am vândut cu marketing. Decât să am produsul meu și să stau să mă uit la el ce frumos e. Că n-am bani de marketing și n-aud lumea de el. Și cu asta am încheiat. Mulțumim frumos!